începem acest clip cu luminile, pentru că acum toate farurile, sau mă rog toate, cele mai noi faruri mai și proiectează chestii pe asfalt. După cum putem vedea, farurile noi Matrix LED de la Touareg îți proiectează pe asfalt banda ta. Ei, acum, pentru că avem mașină din față, s-a oprit proiectarea de bandă. Aia face parte din faza lungă automată. Dacă îl vedem pe domnul, sper că s-a văzut pe... Uite, acum iar proiectează banda. Foarte tare. Observăm și cum nu a orbit șoferul de tir. Și acum ceva frumos. Când oprești mașina, bam! Bună dimineața! Pentru mine, pentru voi, salut, că nu știu când vă uitați la acest clip. M-a părăsit Harry Potter, n-a vrut să vină să filmeze cu mine frumusețea asta de Touareg. Noul Touareg 2024 facelift, pe care l-au făcut Audi. Și o să vedeți un pic mai târziu cum de l-au făcut Audi. Avem un facelift, mașina este mai eficientă, mi-a consumat 7.0. Pita mai mașina de 2 tone cu 3.0 diesel. Și ăștia vor să trecem la electrice. Sfinte Sisoie. Nu mai lungim, vă mulțumesc că vă uitați la micul meu canal. Mașini cu Luci Popa începe. Zilele trecute căutam să-mi fac RCA la mașină și pur și simplu uitasem numele brokerului. Mi-am zis că trebuie să existe o soluție mai ușoară și din cer mi-a picat aplicația Bolo, prin care mi-am făcut RCA în doar 2 minute cu garanția celui mai bun preț. Cum? Păi este simplu. Nu mai ai intermediar, nu mai dai comision la broker și se folosește de AI, de inteligență artificială. Nu trebuie să bagi tu datele de la buletin și talon manual pentru că ți le scanează telefonul. Bine, dacă vrei să le bagi manual, ai și opțiunea asta, dar e mai simplu așa. O găsești în App Store sau în Google Play și plătești cu Apple Pay sau Google Pay, cele mai tari 2 invenții făcute vreodată. Așa că fă și tu RCA în doar 2 minute cu Bolo. Aveți link în descriere. Știu, mi-am luat fâș și o să fâșie puțin, o să încerc să am grijă să fiu cât mai static astăzi. Dar, înainte de toate, să le mulțumim celor de la Darius Motors Ploiești, parte din grupul Rădăcini, care mi-au oferit acest Touareg pentru review. Sunt băieți de nota 10, mi-au mai dat și pentru Autovantage și pentru mașini cu Luci Popa mașini. Îmi place să lucrez cu ei și au, evident, în grupul Rădăcini mai multe branduri. Mașina costă 60.900 de euro cu TVA inclus, versiunea de bază. Un Style pleacă de la 69, asta cu toate dotările de pe ea, 87.500, dar Darius Motors oferă un early bird discount, da? 5.000 de euro reducere, ceea ce înseamnă că asta este 82.500. Not bad! Băi, 5.000 sunt 5.000. Păi și ce s-a schimbat? Hai să vorbim întâi despre lucrurile care nu s-au schimbat. Încă e făcută în Bratislava. Are în mare parte aceleași motoare, benzină, diesel, plug-in hybrid și s-a renunțat la V8 diesel. Și eu sunt foarte trist din acest punct de vedere. Și încă este construit pe platforma MLB Evo, al lui Volkswagen, evident, pe care o împarte cu Audi A4, Audi A5, Audi A6, Audi A7, Audi A8, Audi Q5, Audi Q7, Audi Q8, Q8 T-Tron, Touareg-ul, evident, îl avem aici, Bentley Bentayga și Lambo Urus. MLB, așa cum este și MQB, este o matrice de componente prin care Volkswagen reușește să scadă costurile de producție cam cu 30%. Ce face matricea asta? Păi este simplu. Este o platformă modulară prin care se pot monta mai multe tipuri de ampatament, motorizare, transmisie, etc. Sunt anumite lucruri fixe, indiferent de model. În primul rând, pedalierul, da? E pus cam în același loc. Peretele de foc pus în același loc. Roata față, raportată la punctele de montură ale motorului, aceeași poziție. Și mai avem un detaliu prin care îți poți da seama că mașina este făcută pe MLB Evo, indiferent că este A4, A5, A6, Touareg, Q7, Q8, Urus sau Bentayga, toate au același unghi al parbrizului raportat la restul caroseriei. Touareguțul are până și același coeficient aerodinamic precum cel de la pre-facelift, 0,32 și aceeași suprafață frontală. Pentru cine nu știa, Touareg vine de la un trib nomad din nordul Africii, din deșertul Sahara, a cărui populație merge pe cămile și poate să meargă peste tot cu acele cămile. Ei bine, așa și Touareg-ul a fost făcut prima dată să meargă peste tot, prima generație. Acum nu mai este off-roaderul de altă dată, dar încă este
o mașină destul de capabilă. Și fun fact, Touareg este unul din puținele modele Volkswagen unde avem mai multe vocale în nume decât consoane. Vă mai zic eu unul, EOS, și voi în comentarii mai spuneți încă unul. Există 3 versiuni de echipare pentru noul Touareg. Style, Elegance cum avem noi, și Airline. De ce este important? Vă spun imediat. Hai să vedem noile faruri. Și aici trebuie menționat ceva. Înainte aveam faruri și aici la Touareg. Da? Acum farurile au fost subțiate, după cum se vede, și tot ce înseamnă far a fost integrat în blocul superior. Aici nu mai e nimic, suntem expuși. Ei bine, asta le-a permis să mărească grila, să facă mașina un pic mai zâmbitoare, un pic mai fericită. Totodată avem banda asta cu LED, da? Se vede. Semnalizarea dinamică, tot. Astea sunt farurile Matrix LED HD, adaptive, cu 19.000 de LED-uri în fiecare far. Acestea vin în standard pe Elegance și vin în standard pe Airline. Însă, în versiunea Style, ele sunt indisponibile. Dar, ceea ce e foarte, foarte mișto, este că la Style nu primești botul de facelift. Primești faruri full LED din astea lungi, botul vechi și aici primești un gol. Dar grila și bara sunt de la pre-facelift, ceea ce înseamnă că primești farurile cum erau înainte în unghi. Intrați pe configurator și vedeți, primiți banda LED pe spate, dar primiți bara față de la pre-facelift. Asta mi se pare cea mai tare, sau cel mai tare easter egg, pentru că nu multă lume și-a Touareg Style. Și atunci o să recunoști un Touareg Style foarte ușor pe stradă, pentru că are banda LED pe spate, dar are bara față, botul de Touareg pre-facelift. Ceea ce îmi dă mie de înțeles că dacă ai un Touareg pre-facelift, poți să-i schimbi spatele cu unul cu LED-uri. Am eu un prieten care vrea să facă asta. Iar banda asta LED nu este disponibilă pe Style. Deci trebuie să ai Matrix LED HD, pac cu banda LED. Versiunea de bază nu are nici mustăcioara asta dintre faruri, pupa artata de mustăcioară. Inițial crezusem că e o greșeală de configurator, dar nu este greșeală de configurator. Pur și simplu așa arată Touareg Style modelul nou. Mi se pare cel mai tare easter egg. Acum hai să vedem stopurile. Acestea sunt stopurile, inclusiv luminile de ceață. Pe față ele sunt integrate în bloc, se activează manual lumine de ceață sau mai nou lumină de vreme rea. Avem acest motiv cu 3 vârfuri de săgeată, să-i spunem așa, banda LED care unește, semnalizările dinamice și evident, ia uitați, sigla iluminată, care mi se pare cel mai tare detaliu la noul Touareg, însă țineți minte, pe Style sigla este neiluminată. Deci dacă vedeți un Touareg cu banda aprinsă și cu sigla neiluminată, este versiunea Style sau i s-a ars LED-ul. Și acum hai să vă mai arăt un detaliu interesant. În momentul în care deschizi portbagajul, observăm semnalizarea dinamică, pac, își pierde dinamicitatea, devine semnalizare fixă, pentru că dacă ai portbagajul deschis, nu trebuie să ai un LED care se aprinde, pentru că ar sta foarte puțin timp aprins, fiind foarte scurt. Și atunci i-au făcut statică semnalizarea dacă deschizi portbagajul. În față, dacă deschizi portbagajul, rămâne semnalizare dinamică, evident, că nu deschizi capota. Fun fact, ID4 Cross de China și a ajuns una în România prin intermediul ucrainenilor și el are sigla iluminată. O să stea motorul pornit mult timp astăzi, așa că o să-mi crească consumul. Vă le arăt de acum. Long term, o București, Ploiești, autostradă 7.0. Nu-i rău deloc. Nu-i rău deloc. În exterior îmi consumase 6. Așa ar arăta un Touareg dacă ar fi mașină sport, pentru că avem suspensia pneumatică, am lăsat-o. Poți să o ridici cu 70 de mm, poți să o cobori cu 15 mm la 120 la oră ca să fie mai aerodinamică mașina și evident poți să o cobori cu mai mult, așa cum am coborât-o eu acum. Este suspensia în modul de încărcare, ca tu să poți să încarci mașina fără să trebuiască să ridici greutățile, cum s-ar spune. Acum, hai să o și ridicăm. Altceva acum. Ca să fie pe înțelesul tuturor, Touaregul are 5 etaje. Are parter, -1 pentru autostradă, -2 pentru încărcare, etajul 1 pentru chestii light și etajul 2, cum îl vedeți aici, pentru un off-road ceva mai extrem. Cum vi se pare că arată mașina mai bine? Ridicată sau coborâtă? Spuneți în comentarii. Cu suspensia ridicată intră la fix o doză de Red Bull acolo, dar la fix. Asta ca să vă faceți o idee cam cât ai la roată. Evident că ai mai puțin decât ai la primul Touareg, acolo aveam eu loc să-mi bag capul și încă ceva. Deci e o mare diferență. Ei bine, dacă o ridici aici, ai
gardă la sol 26 de centimetri și 46 de centimetri pentru borduri. Asta e una din puținele mașini pe care le-am testat anul acesta, unde chiar nu ai grija bordurilor, mai ales dacă ești la etajul 2. Chiar dacă Touareg-ul nu mai este off-roaderul de altă dată, cei de la Volkswagen dau niște unghiuri de atac de 24 de grade, unghi de degajare de 17 și de rampă de 13,6 ceva, aproape de 14. Dar cred că alea sunt valorile la Touareg-ul normal, fără suspensie pneumatică, la aia cu arcuri normale. Pentru că până și eu îmi dau seama că unghiurile sunt mai bune dacă ridici mașina la etajul 2 decât ce spune Volkswagen. Ceea ce înseamnă că fie alea sunt unghiurile cu mașina la parter, fie unghiurile pentru mașina stoc fără pneumatică. Dacă plătești 950 de euro, primești, ia uitați, camere 360 de grade și sistem de parcare automat. Nu e rău pentru o mașină premium, camere 360 plus parcare automată 1000 de euro. Nu e deloc rău. Însă, dacă plătești încă 1800 de euro, primești, ia uite, cameră de night vision, o să o arătăm în mers, să crezi dacă merge ziua, cu spălător. Nu sunt multe mașini pe care eu le-am văzut care să aibă spălător la camera de night vision. Vreau să mi le spuneți voi în comentarii pe celelalte dacă mai știți. Hai să interacționăm un pic, hai să facem din vlogurile astea o conversație. Apropo, grila e plină doar în partea asta, că în rest ea este goală, că mașina are nevoie de răcire, că nu este electrică și mai are și aici, în jos, în partea asta. Capota este sculptată destul de subtil. Avem aici două decupaje ca și când am avea aerisiri în capotă. Nu este nimic exagerat, niciodată nu a fost nimic exagerat la Touareg. Vopseaua se numește Mellow Blue Crystal Effect. Îmi pare că nu e soare ca să vă arăt mai bine, dar putem să-i testăm grosimea și este 0,15, exact cât are și un Land Rover Defender, modelul nou, evident, doar modelul vechi. Deci undeva pe acolo, în media industriei. La coeficientul aerodinamică la bun pentru o mașină atât de mare, regăsim și aceste prize de aer care realizează efectul de outwash și trimit aerul care lovește mașina înspre exterior, așa, ca mașinile de Formula 1 de altă dată. Destul de impresionantă pâsla asta din pasajele roților, pentru că e și în față și în spate, cuplat cu restul antifonorii pe care o are mașina. Pe mine m-a dat pe spate pentru că mi-a scos pe decibel, metru 57,1 decibel pe traseul meu de test la 80 de km pe oră, ceea ce este o valoare incredibil de bună și se bate cu cele mai tari mașini pe care eu le-am testat vreodată, dacă nu o fi chiar prima. După ce updatez lista, puteți să vă uitați, aveți linkul în descriere cu toate mașinile pe care eu le-am testat. Asta este acolo în top. Nu m-am așteptat la asta, bravo Volkswagen, bravo Touareg. Fie că alegi suspensia pneumatică, fie că alegi suspensia normală și acum, sincer, asta te ajută mai mult la confort decât în off-road, că nu se mai duc oamenii cu Touaregurile de 80-90 de mii în off-road. Deci cumpără de alea vechi, se duc cu alea în off-road. Fie că alegi una sau alta, primești aceeași suspensie, multilink față și spate, același setup pe care îl regăsești și pe celelalte modele MLB Evo. Jantele astea de 20 de inci poartă denumirea de York și fac parte din catalogul Volkswagen R. Pe Touareg, jantele vin între 18 și 22 de inci. Aici avem jante pe 20, undeva la mijloc. Eu tot le-aș lua pe cele mai mici pentru un confort sporit, dar la Elegance și la Airline primești 19 în standard. Trebuie să ții style dacă vrei jante pe 18 sau ți le iei tu după aftermarket, îți iei unele de 18 de Touareg. Însă, mai țineți minte când am spus acum câteva minute că nu mai e o mașină de off-road? Ia uitați ce anvelope a pus Volkswagen pe ea. Pirelli P0 și trebuie să mai scrie undeva și SUV pe aici. Mă rog, ideea e că au pus niște anvelope Pirelli P0 pe un SUV care altădată ar fi fost off-roader. Sunt convins că n-au pus Pirelli P0 pe jantele de 18 și nu știu ce au pus pe jantele de 19, dar tot ce este de la 20 în sus are anvelope sportive. Cred că și pe 19 tot P0 au pus, dar se vede că mașina asta a renunțat la înclinațiile de off-road de altă dată. Avem discuri ventilate nu perforate pe față, discuri ventilate nu perforate pe spate, un picuț mai mici, la 2,1 tone la gol cu fluide, atunci trebuie să ai și niște frâne bune.
Apropo, și în cazul în care n-am zis, 1400 de euro vopseaua, 1400 de euro jantele. Nu ridicați ștergătoarele pentru că s-ar putea să loviți capota. Diuzele nu sunt integrate în ștergătoare, dar sunt eficiente pentru că nu fac risipă de lichid de parbriz și nici nu se va scurge pe geamurile laterale acest lichid, pentru că avem aici un cheder cu niște rigole laterale. Se vede că au fost gândite special cu acest efect în minte. Îmi pare rău doar că parbrizul nu este încălzit. Despre oglinzi, nimic special, nu sunt nici foarte mari, nu sunt nici foarte mici, puteau fi mai mari, având în vedere cât de mare este mașina. Avem bita mai semnalizatorul, avem o distanță între caroserie și oglindă ca să ai un pic de vizibilitate, avem și un geam aici mic, tot așa pentru reducerea unghiului mort, avem antiorbire și blind spot-ul aici pe lateral. Tipic Volkswagen Audi, nimic special. Cheia a rămas aceeași, încuiere, portbagaj, descuiere, cu cheie fizică, cu breloc. Cheia fizică se scoate apăsând pe sigla de Volkswagen. Nu este nimic nou la cheie. Au lăsat-o aceeași. Ceea ce înseamnă că dacă ținem apăsat pe butonul de descuiere, nu se deschide pentru că nu a fost programată comanda în cheie. Fiind un produs vag, se poate programa. Însă, aici nu s-a programat. Dar de încuiat se încuie? Ei, altceva. Pare rău că geamurile din spate nu coboară de tot. Eu vreau să văd dacă mai merge șmecheria aia. Ai cheia în buzunar, ai oprit motorul, ai uitat să închizi geamurile. Nu vrei să le închizi din cheie, ce faci? Să vedem. Cu motorul oprit și contactul oprit, ții apăsat pe butonul acesta de geam șofer și se închid toate cele 4 geamuri. Ha-ha! Ce nu merge în schimb, comenzile de pe volan își pierd absolut orice funcție dacă nu ai contactul pus. Nu merge volumul de aici, dar merge de aici. Dacă tot suntem la capitolul geamuri, uși, avem geamuri cu protecție, ușile acoperă pragurile să nu te murdărești și avem soft close, dar atenție să nu-și prindă vreun copil mâna aici, pentru că până apuci tu să tragi după aceea de ușă, degetul va fi strâns. Rămânem aici la capitolul ușă, unde Volkswagen spune că asta este nava amiral. Pentru o navă amiral ar trebui să aibă materiale bune. Așa că intră în scenă Nelu Ciocănelu. Și avem așa, material moale cusut. Hop, aici deja dăm în material tare. Aici, moale, moale, tare, s-a auzit aici. Avem câteva fâșii de material tare, moale, tare și buzunarele sunt capitonate. Măcar atât. Evident, unde este piano black care se zgârie ușor, nu vom da, dar avem câteva fâșii de piano black. Avem aici o dungă de lumină ambientală și încă o dată aici lumină ambientală, dar albă. Aici avem lumina ambientală colorată și aici avem lumina ambientală albă. Nu este la nivel de modele mai scumpe, dar materialele nu sunt rele. În rest, pe ușă avem o grămadă de chestii, memoria despre care vom vorbi mai târziu, încuiere, descuiere, geamuri, oglinzi și child lock pe fiecare parte, exact ca la Audi, și butonul pentru închidere-deschidere portbagaj. Bun, hai să vedem și în spate. Mi-ar fi plăcut o deschidere ceva mai largă ca să intri în interior, un pic mai largă, nu foarte mult. Bun, materialele moale, tare, tare, moale, moale, moale și aici tare. Da? Lumina ambientală incoloră și buzunare ceva mai mici, dar tot capitonate. Materialele sunt aceleași, indiferent că vorbim de față sau de spate. Ce mai avem aici? Mai avem perdeluțe. Foarte bine. Nu știu de ce ai nevoie de perdeluțe, pentru că ai privacy glass în standard pe Elegance. Da, chiar pe stai, să dacă vine în standard sau nu. Dar pe Elegance ai în standard, și fiți atenți aici, au 82% absorpție aluminii și sunt omologate. Sunt printre cele mai negre privacy glass-uri de fabrică pe care le poți cumpăra. Și evident că avem protecție și aici. Piano black la fel. Avem grila normală pentru că nu avem sistemul de sonorizare Dynaudio, despre asta un pic mai târziu, și un pic de ASMR pentru voi. Ăsta este un plastic ce imită aluminiu, da. Ce se întâmplă dacă ai child lock-ul stricat, child lock-ul electric stricat? Mai ai un child lock manual cu cheia aici. Eleron, antenă, ștergător, bandă LED, Touareg, cameră spate, guri de evacuare reale, din fericire. Bine, ai niște terminații din astea mai false așa, montate după, dar măcar gurile sunt reale. Un off-roader, bine, mult spus off-roader, un SUV frumos,
să-i spunem așa, din spate. Mie mi-a plăcut mai mult fără bandă LED designul. Acum, na, văd că se poartă cu bandă. O chestie ciudată la Touareg, fiți aici. Instant s-a deschis. Acum, dacă fac același lucru, nu vrea. De jumătate de oră mă joc cu portbagajul, nu vrea să se închidă de la cazacioc. Dacă tot suntem la capitolul portbagaj, hai să arătăm și cârligul de remorcare. Acesta costă 1300 de euro cu TVA inclus. Vine și cu trailer assist dacă vrei să parchezi un trailer, să parchezi mașina cu trailer și poți să tractezi 3,5 tone cu Touareg-ul. Încă mai poți să faci asta. Apropo, pernele de aer sunt 2000 de euro. Bine, 1900. Nu e așa mult pentru o astfel de mașină. Eu zic că merită. Intrăm imediat și în pâinea portbagajului. Voiam doar să spun că există un pachet din ăsta de travel, 873 de euro, care vine cu o plasă despărțitoare în portbagaj, cu covorașul ăsta de-l vedeți aici peste podeaua falsă, cu o plasă pentru bagaje, cu un sistem de gestionare a bagajelor cu centură de fixare și bară mobilă pe șine, ceea ce vedeți aici, sub asta o să o arătăm imediat, cu parasolar pe geamurile ușilor din spate, adică perdeluțele pe care le-ați văzut mai devreme și cu priză de 230 în consola centrală spate pe care să o arătăm imediat. Fiți atenți aici. Nu știu dacă se vede, dar avem copertina asta electrică. Tu dacă o pui după aia înapoi aici și deschizi iar portbagajul, ea oricum se va deschide de fiecare dată. Tu poți să o fixezi dacă vrei, dar ea se deschide de fiecare dată. Și mai are aici o prelungire micuță, un mâner aici de închis și hai să vedem portbagajul. 810 litri, avem volum, tată. Sau 665 pentru versiunile plug-in hybrid. Ăsta e un dezavantaj al versiunilor plug-in hybrid. Două cărlige, priză de 12 V. Avem lumină, avem. Aici este panoul de siguranță și ăsta este covorașul, șinele pe care poți ancora diverse chestii și dacă ridicăm podeaua falsă, observăm o roată de rezervă destul de mare, un Vredestein tot pe 20 de inci, 195 pe 65 pe 20 de inci, o roată temporară din asta care se umflă așa. Ador roțile astea. Și evident plasa de care v-am spus mai devreme și alte accesorii ale podelei. Dacă voi credeți că podeaua nu are unde să se agațe, ei bine, nu aveți dreptate pentru că avem acest băț. Dar pentru acest băț îți trebuie o mână lungă, așa, și una liberă. Deci una cu care să ții de asta și una cu care să pui bățul. În cazul meu am folosit capul. Evident că volumul portbagajului poate crește prin rabatarea banchetei. Așa se rabatează bancheta. Avem spătar reglabil pe mai multe trepte. Evident, centura nu-ți va fi prinsă niciodată pentru că e pusă în montantul C care se află în fața banchetei. Asta e un detaliu foarte deștept. Și ia, opa, o să o rabatezi și de aici dacă vrei. Mai mult, ea este glisabilă. Trebuie să faci ceva efort ca să o glisezi, dar măcar ai tot ce-ți trebuie. Plus ISOFIX 1, ISOFIX 2 și spre surprinderea mea, nu are ISOFIX în față. Multe produse Volkswagen au ISOFIX în față. Ăsta nu are. Deci este nava amiral, flagship-ul. Ce? Persoanele care au Touareg n-au voie să aibă 3 copii? Hai să mai arăt un lucru interesant. Avem airbag lateral spate, deci nu cortină. Cortină este unul singur care este din față până în spate. Lateral spate, nu vezi pe toate mașinile. Produsele VAG de obicei le au opționale, pe Touareg vin în standard airbagurile laterale spate și deși nu avem airbag central aici între scaunele față, avem ceva foarte interesant, airbag la genunchi la pasageri. Tot așa o dotare destul de rară pe mașini, evident că există și la șofer, dar au pus și la pasageri, evident 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP, evident că e un tank de mașină, dacă dai cu ea în orice, nu o să pățești mare brânză. Soft close-ul e 600 de euro, am uitat să zic chestia asta. Ți-l iei sau nu? Touareg-ul era recunoscut pentru rezervoare mari. Aici avem 75 de litri. Acum 75 de litri, 75% mediu sau hai în exterior. În exterior mai poți să mai scoți 75, nu ca mine 6. Ideea e că cine are Touareg nu stă să meargă la consum. Dar ideea e că poți să faci dacă te chinui 1000 de kilometri cu un plin. Noi avem rezervorul de 75 de litri cu 24 de litri de AdBlue. Poți să mai pui, dacă vrei, rezervor de 90 de litri, te costă 100 de euro în plus. Eu îl recomand cu căldură sau cine își cumpără pachetul de off-road pentru Touareg primește
rezervorul de 90 de litri în standard. Apropo, motorină, concentrație maximă biodiesel 7%. Acum, te gândești, mă, ce să-mi iau? Pachetul off-road sau rezervorul mai mare? Ce mi oferă pachetul off-road? Și să spun de ce merită să iei pachetul off-road chiar dacă tu nu ieși în off-road cu mașina. Pentru că ai două inele de tractare, unul în față, unul în spate. Dacă vreodată se întâmplă ceva, poți să o tractezi și din față și din spate, indiferent că ești în off-road sau nu. Toate elementele importante pentru ca mașina să meargă sunt protejate mai bine de niște scuturi, adică podeaua, rezervorul, radiatorul și bateria. Și chestiile astea, din nou, dacă se întâmplă să dai peste ceva, nu știu, un câine sau mai știu eu ce cu mașina, mai bine să fii protejat decât să nu fii protejat. Rezervorul de 90 de litri, evident, și modurile de rulare, nisip și petriș pe care mașina asta nu le are. Însă, și mai un avantaj la pachetul de off-road, mașina vine în standard cu tracțiune integrală 4Motion cu diferențial central Torsen, exact ca la Audi-uri. Însă, te ajută în off-road, pachetul ăsta off-road, pentru că poate să facă torque vectoring by braking față și spate și te ajută în situații grele. Te poate ajuta și dacă nu ești în off-road. Și de asta zic că poate ar merita acest pachet. Ce mai poți să mai pui pe mașină? Bare stabilizatoare active electromecanice, VUP pe 48 de volți. Apropo, mașina nu e mild hybrid, e 286 de cai, același motor pe care îl găsești pe Audi-urile mild hybrid, doar că ăsta nu este mild hybrid. E bine, barele stabilizatoare active țin ruliul sub control și mai reduc din subvirare. Și apropo de subvirare, mai poți să mai pui direcție pe puntea spate, care virează 5 grade până la viteze mici de 37 de km la oră în direcția opusă direcției de mers, ca să poți să efectuezi manevre ceva mai din scurt și să reduci diametrul de bracaj cu 1 metru de la 12,2 metri la 11,2 metri, iar la viteze mari, evident, crește stabilitatea pentru că poți să faci manevre ceva mai rapide. Deci, cam acestea sunt niște opțiuni pe care poți să le pui pe Touareg și e bine că ai de unde alege. Acum, majoritatea o să se ducă în showroom, boss, ce ai pe stoc? Uite, am o asta, hai că o iau pe asta. Nu prea mai stă lumea să-și configureze mașina fix așa pe placul său. Hai să vă arăt acum, înainte să uit, cum a transformat Volkswagen Touaregul în Audi. Ia fiți atenți aici. Sunetul de pornire de la Audi. Fabulos. Evident că avem două amortizoare și antifonare la capotă. La Volkswagen-ul ăsta chiar că ar fi fost culmea să pună băți, mai ales având în vedere cât e capota. În ceea ce privește motoarele, pe anumite piețe ai și 2.0 TSI, la noi nu. Noi avem doar motoare de 3.0, adică 3.0 benzină, 3.0 plug-in hybrid, 3.0 plug-in hybrid R, Touareg R, și ar renunța la V8-ul la diesel, ceea ce înseamnă că avem două versiuni diesel neschimbate, 231 de cai putere, o versiune pe care aș merge eu personal dacă aș vrea să mai economisesc acolo câțiva bănuți la consum, și versiunea neschimbată 3.0 TDI, cod de motor Dena. Nu le-au schimbat pentru că n-a fost nevoie. Acum cât ori mai ține motorul ăsta în producție, nu știu. Cred că o să țină Touaregul ăsta în producție până când vine Euro 7. Și chiar dacă pe Touareg am avut W12 benzină de 6 litri, 5.0 TDI, 4.0 TDI, 4.2 TDI, e bine, tot 3.0 TDI a rămas baza, să-i spunem așa. Cel puțin la noi în țară, noi suntem a treia piață din Europa pentru Touareg. Noi suntem o piață foarte, foarte mare pentru Touareg. Sunt curios de ce. Pentru că e multă mașină și bună mașină la banii pe care îi dai. V6, 90 de grade, bloc din fontă vermiculară, chiuloasă din aluminiu, 4 supape pe cilindru, turbină cu geometrie variabilă, două pompe de înalte, două rampe, una pe fiecare banc, EGR, DPF, SCR, tot ce vrei pe el, știu, cum zicea BUG Mafia odată. Cât lor mai ține, nu știu. Dar, într-adevăr, un 3.0 TDI din ăsta are un sunet inconfundabil. În varianta asta, Dena, avem 286 de cai putere, între 3500 și 4000 de rotații pe minut, 600 Nm suficient, însă pleacă de jos de la 1750 la 3250. Ce e important de știut este că în viața reală diferențe mari între 231 de cai și 286 nu o să fie. Așa de mers de aici până acolo, de aici până la piață, de aici până la mare, nu vei simți. Doar atunci când vei lipi pedala de podea, vei simți vreo oarecare diferență. Performanțele sunt arhi suficiente, 100 în 6.4, 236 de km la viteză maximă și consum mediu VLTP 8,3, consum care eu garantez că poate fi echivalat în viața reală. Poate fi chiar depășit în bine
așa cum am reușit și eu. Este o mașină echilibrată din toate punctele de vedere, putere, consum, cuplu, transmisie, este foarte echilibrată. Chiar este. Cutia de viteze, evident, ZF 8HP, convertizor de cuplu, încă etalonul în domeniu, schimbă foarte bine. Și ce am mai observat și sper să pot să nu uit asta la proba de condus, pilotul automat este foarte cremos. Nici nu simți când încetinește mașina, nu te bruschează deloc. Efectiv simți doar cum încetinești, cam ca la avion. Când încetinește avionul, când se pregătește de aterizare, așa simți și aici. Și este de apreciat. Hai să vă arăt actuatorul pirotehnic care ridică capota. Doamne, câte cacofonii într-o singură frază. Actuatorul pirotehnic care ridică capota atunci când se întâmplă un accident cu un pieton și ca pietonul să nu lovească ceva solid, capota este ridicată astfel încât facă o gaură în capotă care este mai moale decât restul mașinii. Foarte multe accidente cu pietonii se sfârșesc tragic pentru că acei pietoni lovesc montantul A cu capul, din păcate. Montantul A sau alte lucruri dure care se află imediat sub capotă. Urmează încă o cacofonie. Dacă combini câteva pachete, atunci poți avea scaunele astea Ergo Comfort, reglabile pe 18 direcții, cu suport lombar electric, cu pernuțe reglabile, atât pernuțele de sus cât și pernuțele de jos, cât și șezutul. Însă ce trebuie menționat este că dacă vrei să reglezi pernuțele și șezutul, trebuie să te duci în tabletă, o să arătăm noi imediat. Bun, mai combini un pachet, mai pui memorie, mai combini un pachet, mai pui încălzire și ventilație și masaj. Deci poți pentru câteva mii de euro să ai tot pachetul și mașina asta are tot ce se poate pune în materie de scaun pe mașina asta. Ce mai avem la scaune? Avem aceste petiere optimizate care nu vin pe scaunele non-Ergo Comfort. Și, deși Touareg-ul vine cu piele în standard, bine, la toate Touareg-urile avem piele ecologică pe lateral și piele naturală aici, în centru, la astea noi. Poți avea o piele mai scumpă, de fapt, hai să începem cu cei mai ieftini, cu pielea Soul care vine în standard și nu sunt sigur că Soul-ul este 100% piele naturală. Urmează pielea Viena pe la 1400 de euro, care este asta pe care o avem acum, cu piele ecologică aici și piele naturală pe centru și mai poți avea piele Puglia și Varena, care sunt tapițeriile cele mai scumpe, însă noi avem o tapițerie intermediară aici. Oricum, se simte bine, n-am de ce să mă plâng, chiar n-am de ce. Scaunele au fost confortabile, m-au susținut, avem suport reglabil, cam tot ce vrei. Scaunele sunt bune la Touareg. Și ca să terminăm cu partea de scaune, hai să vă arăt. Te duci la confort și reglezi pernuțele sau șezutul. Te duci la masaj, activezi masajul. Evident că ai mai multe tipuri de masaj. Mie îmi place Waves-ul ăsta și masajul e bunicel. Ai aici balance, selectezi la scaunele încălzite și ventilate ce vrei să fie încălzit sau răcit mai mult. Te duci la celelalte scaune și dai Adjust Passenger Seat o dată ca să reglezi scaunul din dreapta sau dai Sync Passenger Seat și îl sincronizează cu scaunul tău. La ce e bună chestia asta? La ce e bună chestia asta? Dacă vrei să ai scaunele aliniate. De ce ai vrea să ai scaunele aliniate? Toate revistele auto, când fac poze, site-urile, aliniază scaunele. Nu știu dacă există și altă utilitate. Dacă voi aliniați scaunele, eu mai știam pe cineva care alinia scaunele doar așa pentru că avea OCD. Dacă voi aliniați scaunele, spuneți-mi și mie. De ce? Acesta este volanul, diametru 37 cm cât e media în industrie. L-ați mai văzut pe multe modele Volkswagen. Teșit aici, comenzi, ba cu swipe, ba cu touch, ba cu feedback haptic. Volkswagen a decis că o să renunțe la astfel de volane pe modelele viitoare. Sigla nouă, subțirică, o găurică pe acolo, padelele și ai off dacă vrei să dezactivezi modul manual. Manetele le știm deja de pe alte modele Volkswagen, însă am impresia că doar la Touareg ai rotiță și pe partea asta și pe partea asta de reglaj. Să-mi spuneți voi dacă mai știți. Și la versiunea asta avem volanul reglabil electric. E puțin gros, dar se ține relativ ok în mână și poți să-ți odihnești mâinile pe padele, nu aici. Că aici nu prea poți, dar poți pe padele și ți le odihnești destul de ok. Dacă ai masajul pornit, deschizi ușa, masajul se oprește. Închizi ușa, masajul repornește. Hai să vedem și materialele în noul Touareg. Aici avem o spumă cusută cu două cusături. Piano black, evident nu o să dăm. Brushed aluminium.
aluminum, cum zic americanii, aluminium, da, care este tot plastic. Aici este tot tare, la torpedou este tot tare. Aici în lateral este, ei na, nu mă nebuni. Eu am pernuță pentru genunchi, pasagerul nu are, dar are plăsuță. Fantastic, deci e moale aici și tare aici. Și în rest piano black peste tot și cotiera se aude, este moale. Dar nu mă așteptam să am moale pe o parte și tare pe cealaltă. Și evident aici în partea de jos este tare. Cam astea sunt materialele din Touareg. Nu sunt moi peste tot, nu sunt nici tari peste tot. Sunt la un nivel de Volkswagen mai șmecher. Unde excelează Touaregul este la capitolul spații de depozitare, pentru că avem unul aici și este capitonat. Avem aici wireless charger cu un USB și aici brichetă. Apropo, avem pachet de fumători și avem nu una, ci două brichete, una în spate și scrumieră. Apoi urmează aici două suporturi de pahare, 3 suporturi de pahare capitonate și ele și o cotieră absolut imensă cu capitonat și două USB-uri. Acestea sunt pentru conectivitate. Avem Apple CarPlay, Android Auto wireless. Aici este doar pentru încărcare. Torpedoul este mediu, dar este și el capitonat și iluminat și amortizat. Orice spațiu de depozitare în această mașină este capitonat, ceea ce nu este de aruncat. Nu avem, în schimb, loc pentru ochelari. Mi-ar fi plăcut să avem. Cam așa stăm la capitolul spații de depozitare. Capitonate, multe, așa cum se pretează unii mașini de calibru acesta. Hai să vă arăt un pic și din lumina ambientală, care din păcate se stinge atunci când pornești motorul sau pui contactul pentru că este zi. Hai să trecem la capitolul ergonomie, funcționalitate și avem așa: oglinzi, geamuri, ați văzut asta, child lock. Aici avem comenzile pentru faruri, nimic deosebit, în loc să mai învârți de ceva, apeși pe un buton. Simplu ca bună ziua. Aici avem și senzorul de temperatură pentru climă și manetele le înveți ușor. Pilotul automat se învață ușor, nu e mare brânză. Asta cu swipe-ul, știi, poți să te obișnuiești, poți să nu te obișnuiești. Cu Next Song și cu feedback-ul haptic te poți învăța cu ele, dar uneori e posibil să atingi din greșeală. Aici sunt de acord cu Volkswagen că trebuie să revină la butoane fizice, așa cum deja au făcut pe noul Passat. Și uite, aparent acum avem și lumini ambientale pe partea asta. Nu știu de ce aseară aveam alb aici și mov aici. Trebuie să intrăm în meniu să vedem. Hai să continuăm cu funcționalitate. Wireless charger avem aici, schimbătorul de viteze ușor de acționat, drive în jos, manual în dreapta, buton de parking, buton de deblocare, engine start stop, frân de parcare, auto hold, avarii, SP, rotița de volum foarte mișto, modurile de rulare multe, sau dacă vrei să intri în meniu direct, ai aici toate modurile de rulare. Aici poți regla suspensia pneumatică sau să sincronizezi cu modul de rulare dacă vrei așa ceva. Destul de ok, destul de funcțional. Mi-ar fi plăcut ca butonul de memorie să îl apeși o dată și să te ducă la memoria ta. Nu face asta, trebuie să ții apăsat. Nu pot să spun că îmi place neapărat chestia asta. Mânerele sunt la toate cele 4 uși, nu mă plâng. Un parasolar cu luminiță, îl scoți, nu le extinzi, îl scoți pe al doilea și poți să te culci, să faci un pic de umbră și te culci. Altă chestie, aceste lumini sunt pornite tot timpul în mers și acestea sunt luminile de citire. Per total, relativ ok. Ce am mai observat aici, plafonul se mișcă puțin, nu foarte mult, dar se mișcă pentru că ai o grămadă de senzori și alte chestii electrice. În partea asta e normal să aibă un buffer acolo, dovadă că au și răcire, au și ventilație. În cazul în care se încinge, mai ai lumini acolo în spate. Per total este un interior funcțional cu care te obișnuiești repede. Evident că trebuie să abordăm și subiectul ecranelor care au fost îmbunătățite la facelift. Îmi place cum scrie Touareg acolo, în dreapta, cu lumini ambientale. Bun, hai să începem cu head-up display-ul pe care îl poți muta sus-jos sau pe care îl poți stinge sau aprinde. Ai suficiente informații, e destul de mare,
nu prea ai stres cu el. Apoi hai să continuăm cu tabloul de bord. Au schimbat fontul, nu mai este elegant, este mai mult futurist așa. Însă, înainte de a trece prin meniuri, vreau să vă arăt o chestie. Între 60 și 100 nu ai nicio gradație. Și ție se pare că mergi cu 60 ca și când avea 80. Așa este când te uiți cu coada ochiului și vezi că ești aproape de 100, crezi că mergi cu 80, dacă încolo mergi cu 60. Din 40 în 40, de la 220 la 280, ai 60 de kilometri. Mi-ar fi plăcut să mai ai ceva între 60 și 100. Și acum hai să vedem celălalt tip de view, ca să vedem informațiile mai pendelete așa. Hai să vedem ce mai vedem. Deci avem înclinația, avem driving data, cu tot ce înseamnă consum, long term range, viteză, road signs, eco assist, oil temperature, coolant temperature, trip, total mileage și așa mai departe. Evident că fiecare consum în parte poate fi modificat și resetat, mai puțin refuel-ul. Apoi schimbăm pe sistemele de asistență și cam așa arată meniul pe măsură ce activezi. Harta, dacă vrei să vezi harta, apoi ce cântă la radio sau pe Apple CarPlay, telefon, statusul vehiculului, e un singur meniu. Aici Night Vision-ul e interesant, doar că durează mult să se încarce imaginea. Acesta este Night Vision-ul, evident e zi afară, n-ai ce să vezi, sunt niște copaci în față, copaci sunt și acolo, noaptea se vede mai bine și din nou ajungem la Head-Up Display. Acestea sunt toate informațiile. Pe cameră se văd reflexiile mai mult decât se văd în viața reală. Iar acesta este ecranul central. Nu mai avem ecran mic, nu mai avem butoane fizice, pentru că la ecranul mic de 9 inch, înainte aveai butoane fizice pentru climă. La ecranul mare nu ai avut niciodată butoane fizice. Nu mai avem versiuni fără piele, nu mai avem versiuni cu ecran mic. Acesta este ecranul principal. Evident că avem senzorul de proximitate, se vede. Apoi avem widgeturi pe care le poți customiza dacă vrei tot felul de informații. Ai 4 tipuri de ceas, dacă vrei ceas. În stânga ai câteva informații cu privire la sistemele de asistență, e o scurtătură, recirculare, auto start stop dacă vrei să-l dezactivezi tot din ecran, dezaburiri și așa mai departe. Aici avem profilul, guest în cazul nostru, poți să-ți faci tu câte profile vrei, bine, nu cred că câte vrei, dar mai multe. Climatizarea o regăsim aici, cu air care, climatronic, cu purificare și filtrare, ok, cu sincronizare și dacă pornești, vezi și săgețile pe unde intră aerul și poți tu să selectezi peste tot unde intră aerul sau îi dai pe automatic și scapi de o grijă. E o climatizare destul de simplă, aveți scurtătură pentru radio, pentru media și pentru setări. Off-road information și poți tu să mai selectezi ce alte informații dorești pentru off-road. Poți să vezi înclinația, cum o vezi și în tabloul de bord, poți să-i dai, selectezi aici driving data, adică consumurile, exact ce ați văzut mai devreme. Apoi vehicle status, da, status autovehicul, cu nivel de ulei, cu tire pressure monitor și așa mai departe. Apropo, tire pressure monitor e opțional, costă câteva sute de euro. Dacă nu mă înșel, altă chestie pe care am vrut să vă arăt, aici avem nivelul uleiului, ceea ce e foarte tare. Mai are din când în când lag ecranul, foarte rar. Dacă îl lași pe CarPlay nu o să aibă lag niciodată, dar meniurile sale mai au lag din când în când. Asta este navigația mașinii, telefon, CarPlay și hartă. O să mai intrăm o dată aici la vehicul. Cam astea sunt toate funcțiile. Poți să-i dai restore la setările de fabrică dacă vrei. Intrăm la setări, are un pic de lag, toate setările, nimic deosebit. User, navigation, Apple CarPlay, setările pentru sunet, avem sistemul de sonorizare standard, nu avem Dynaudio Consequence, parcă se numește, cu 14 difuzoare, 730 de W. Nici sistemul de o boxe standard nu e rău, Volkswagen mereu a avut sisteme bune de sonorizare, chiar și pe versiune de bază, și o boxe sunt mai mult decât suficiente. Și dacă mergem din nou la vehicul și te ducem la setări, avem alte setări, avem tires, light, tot ce înseamnă lumini, faruri, inclusiv dacă mergem pe partea stângă sau partea dreaptă, dacă suntem în Anglia. Sistemele de asistență, am intrat în ele mai devreme. Background lighting, aici avem luminile ambientale, selectăm cele două culori, putem să selectăm și luminozitatea pe fiecare zonă în parte, putem să le și stingem dacă vrem. Mirrors and wipers,
Da, wipers in service position dacă vrem, fold when locking, whatever. Da, tot felul de astfel de setări, instrument cluster. Aici, dacă vrei, în ceasuri poți să spui tu niște informații, cum ar fi range-ul, tot felul de alte informații, sincer, prea multe. Steering angle, inclination, driving time, distance. Mașina asta e nouă, n-a umblat nimeni în meniu ca să selecteze chestiile astea și poți să mai selectezi dacă vrei chestii clasice, View 1, View 2, View 3, Auto. Faza e că, eu deja am selectat pe Auto, dar poți să mai selectezi încă 3 moduri, clasic cu empty sau View 1, 2 și 3 dacă sunteți mai mulți șoferi. E un detaliu interesant. Dacă vrei, poți să mai selectezi head-up display-ul, din tabloul de bord îl ridici, aici mai schimbi culoarea. Am observat că multe au snow mode și ai un background alb la chestia asta ca să vezi în zăpadă. La Touareg îți face viteza albastră pe snow mode. Brightness, position, stânga-dreapta, sus-jos, poți să-l și rotești. Ai mai multe setări aici, în tabloul de bord nu ai așa de multe. Time and date, unit service și așa mai departe. Și încheiem cu Apple CarPlay, Android Auto. Acum avem un Apple CarPlay și un Android Auto mult mai mare, mult mai plăcut în utilizare și prin care poți să vezi mult mai multe. De exemplu, harta. Dai pe hartă și vezi mult mai mult pe Waze. Ba, chiar e atât de mare ecranul încât chiar poți să folosești widgeturile. Eu de obicei nu le folosesc. Aici chiar pot să le folosesc fără nicio problemă. Și nu știu dacă am arătat încălzirea la scaune sau răcirea la scaune. Destul de măricică. Poți să intri în meniul scaunului, așa cum v-am arătat mai devreme, sau poți să activezi scaunele încălzite de aici simplu. Și cam acesta este sistemul Discover Pro Max, așa se numește, Pro Max, zici că e telefon, de la Volkswagen. Ceea ce e nasol și am observat la sistemul ăsta, lăsând la o parte micuțul lag care oricum dispare când ești pe CarPlay, dacă vrei să selectezi temperatura la climatizare sau scaunul încălzit, dispare ecranul de CarPlay. Deci n-am putut să pună peste. Și acum trebuie să aștepți sau să intri tu în CarPlay de fiecare dată când vrei să faci asta. Am dat scaunul șoferului la maximum în spate. Eu stau cam așa, dar, surpriză, era la maximum în față bancheta, plus spătar reglabil, altceva. Stai și confortabil, ai și spațiu. Și uite, cu scaunul dat la maximum în spate, ai spațiu la picioare și o plăsuță, și mâner, și cârlig, și lumină, și suport pentru diverse accesorii. Încă un suport pentru diverse accesorii, cum ar fi un grilaj. Stai bine în spate. Chiar e suficient loc. Nu avem climatizarea pe spate, dar avem două USB-C-uri pentru încărcare, priză de 12 care vine cu pachetul acela de travel, priză de 220, pardon, și o priză de 12 cu tot cu brichetă, cu a doua brichetă. Deci dacă ai două țigări pe care vrei să le aprinzi în același timp, poți să faci asta. Avem tunel central aici, care e destul de lat, nu e foarte înalt, dar e destul de lat, cotiera cu suporturi de pahare și cam aici se termină povestea. Pardon, avem și ski hatch, nu aici se termină povestea. Luminile ambientale se văd și ele drăguț în spate. Cam asta este Touareg-ul la spate. Hai să încercăm să parcăm singuri, ia să vedem. Eu nu înțeleg de ce îmi zice în germană ce trebuie să fac, deși meniul e în engleză. Ia să vedem. Caută locuri de parcare, presupun că în funcție de alte mașini. Nu cred că are sistem hop. Așa. Dacă găsesc loc aici, ok, o pun așa. Și aici? O parchează de la distanță din telefon. Asta e foarte tare, dar n-am eu aplicația. Mă rog, hai să începem să parcăm. Și te poate și ajuta să ieși din parcare, sau dacă tu parchezi și nu-ți iese, ea poate prelua după tine parcarea. Asta face sistemul de parcare automată de la Volkswagen Touareg. Până acum, all good. Ia să vedem. Parchează între linii, între dungi. La limită, dar e între dungi. La limită, e un pic în dreapta. Dar s-a descurcat de minune. Și într-adevăr, își ia o marjă destul de mare față de mașina din dreapta,
din stânga, pardon, sau din dreapta, ca să ai loc să ieși. Dacă locul de parcare e mai strâmt, s-ar putea să nu-ți iasă chestia asta. Hai să vedem. Mașina cum e? La prima impresie nu s-a schimbat foarte mult față de vechiul Touareg, dar e un pic mai rafinată, așa. Poziția la volan e înaltă, ca la toate Touaregurile, e confortabilă, poți să stai cum vrei tu, oglinzile sunt un pic mici, asta e ok. În spate vizibilitatea e bună la câta mașina este. Îmi place că se schimbă culoarea din tabloul de bord în funcție de lumina ambientală. Vizibilitatea e bună în partea asta, montantul A e destul de subțirel, nu ai un unghi mort foarte mare. Ajută și oglinzile ceva mai micuțe. Dacă vrei să mergi pe eco, mașina e super forțoasă, are cuplu, e silențioasă, e modul pe care eu aș merge tot timpul. Acum am un consum de 5-6, cam așa. Pot să-l schimb dacă vreau. Ia să-l schimbăm să vedem un consum instant. 5.3. Mi-a scos 57,1 decibel pe decibel metru. Mi-a scos foarte bine. Îmi place la scaunele astea că sunt și confortabile, dar te și susțin, pentru că au pernuțele reglabile. Bine, am putut regla cum vreau eu. Mie nu-mi place să mă strângă prea tare. Îmi place să mă mișc totuși puțin în scaun, să simt. Nu-mi place să fiu strâns. Îmi place să fiu într-un fotoliu cu ceva susținere laterală, cu un pic de mișcare pe acolo. Acum, suntem pe eco. Hai să vedem un kickdown, ia. Op. Și deja se duce, mașina se duce. E forțoasă, se duce, n-are niciun stres. Și acum suntem la viteze pe care probabil n-ar trebui să le avem și tot nu trebuie să urlu în mașină ca să mă aud pe mine, ca să aud pasagerul, care de data asta nu este pe eco. Deci dacă tu pornești mașina pe eco, ea pornește pe drive în cutie. Dacă îi dai pe sport și după aia îi dai din nou pe drive, trece pe eco. Dacă schimbi modul de rulare, trece iar pe eco, îți bagă și cutia pe eco. Dacă pleci cu ea în drive rămâi cu ea. Pe modul eco, mașina face și coasting. Dacă ai nevoie de el, trebuie să o pregătești puțin așa, că dacă îi dai în gură și după aia o lași, doar nu o să o scoate din viteză. Acum, dacă mergi ușor cu ea, o scoate din viteză. Dacă îi dai și o lași în frână de motor, nu o să o scoată din viteză. Dacă accelerezi ușor și după aceea iei piciorul de pe accelerație, o să treacă în coasting. Așa schimbă bine, schimbă lin. Direcția e destul de rapidă, deși nu avem direcția pe spate. Chiar și așa, pe eco ai un pic de turbo lag, dar mașina se duce. Prinzi un pic de forță în ea și urcă fără probleme. Volanul, am zis deja, e destul de ok, ca orice volan de Volkswagen. Îți odihnești mâinile pe padele. Hai să trecem în, eu știu, sport. Hai în sport. Acum trecem și cutia pe manual să vedem cum e așa ca mașină sport. Ia uite, sunetul ăla de 3.0 TDI inconfundabilul, care acum e mai atenuat puțin din cauza antifonării. Asta nu e o mașină sportivă, dar se duce, fuge a dracu. Și simți un pic, cel puțin pe sport, simți puțin drumul, simți denivelările. Dacă trecem pe confort, spre exemplu, imediat s-a simțit mașina, s-a schimbat mașina. Nu știu dacă s-a văzut pe cameră. Imediat s-a schimbat. Direcția e mai ușoară și mașina devine așa mai wallowy, un pic mai mult ruliu. Cei de la Volkswagen au spus că la facelift există acum diferență mai mare între confort și sport, iar asta se vede și la direcție și la tot. Culmea, Eco nu este un mod la fel de confortabil precum confort. Direcția e un pic mai dură pe Eco și suspensia e un pic mai rigidă pe Eco, să o țină oarecum mai lipită de asfalt ca să consume mai puțin. Și evident mai e modul normal, care e setat precum Eco, doar că pedala de accelerație este setată precum e setată undeva între confort și sport, dar suspensia e cam ca la Eco, așa. E greu de selectat un mod anume. Sfatul meu, mergeți pe... Ia uite ce cup
dublu are. De asta e pe normal. Și trage ca nebuna. Mergeți pe Eco dacă vreți să consumați puțin. Mergeți pe confort dacă nu vă interesează altceva. Hai să o dăm acum rapid pe confort. Confortabilă. Chiar dacă e suspensie pe perne de aer, mașina nu are confortul ăla bărcos așa, nu, e un confort destul de nemțesc așa. Simți cum lucrează suspensia sub tine, dar nu e confort de la american. Wow. Na, n-ai nevoie de mai mult, adică cât să tragă săraca mașină. Cât să tragă. Chiar și pe manual cutia schimbă ok, n-ai treabă. E una dintre cele mai line cutii și cea care te zguduie cel mai puțin, sau printre cele care te zguduie cel mai puțin. Și pe confort, n-ai niciun stres. N-ai niciun stres, ai Touareg, ești baștan, te doare la banană. Mașina asta, din punct de vedere al confortului, din punct de vedere al dinamicii, nu e cu nimic mai prejos față de altă concurență, BMW, Mercedes, Audi, din contră. Aș putea spune chiar că asta e printre primele. Ținuta e destul de neutră. Direcția, deși nu are foarte mult feedback, nu e comunicativă, e rapidă, e moale. Nu e moale în sensul rău, e ușoară. Touareg-ul se conduce fără efort. E plăcut. Pedala de frână e responsivă. Ia uite. Da? Dozajul pedalei e foarte ușor de făcut. În oraș se conduce ușor. Camerele, nu știu dacă le-ați văzut. Ia, că vi le arăt acum. Dacă nu vi le-am arătat. Da, camerele cu unghi și unghi pentru trailer. Da, tot felul de unghiuri aici. 360 și ai plecat. Ia uite cum urcă acum. 6 secunde până la 100 și măcar n-a fost blană, a fost 3 sferturi de pedală pe confort. Și dintre toate Touaregurile ăsta e cel mai bun de până acum. Un pic mai bine antifonat, un pic mai confortabil, aș zice eu. Un pic mai de toate. Bun, o punem pe pilot. Și vreau să spun că la asta nu simți când frânează sau când accelerează. E foarte, foarte lin. Deci dacă stai o mașină calea, uite Scenic RX4 foarte rare. Dacă stai o mașină calea, chiar nu simți deloc. Virează bine, ține distanța bine. Takeover steering. Este capacitiv volanul. Nu trebuie să pui o contrapresiune în direcție. Și acum hai să vedem ce se întâmplă dacă o lași să conducă singură. O să zică takeover steering și la un moment dat se dezactivează și te lasă pe tine să îți faci treaba. Gata, frânează pentru tine și te trage de centură. Deci practic te trezește. Ce chestie. Da. Deci frânează, te trage de centură, bipă la tine, urlă la tine și așa mai departe. Dar în rest funcționează demențial. Demențial. Bravo, Touaregule. Ăsta a fost episodul. Greu să zici ceva de rău de Touareg. Mai sunt câteva chestii, unele materiale, deschiderea în spate. Mai sunt unele chestii. Și cam asta a fost cu Touareg-ul. Ne vedem într-un episod viitor. Aștept părerea voastră în comentarii. Mulțumesc că ați fost alături de mine și că mă urmăriți. Harry Potter n-a putut să vină astăzi, dar Bogdan este la editare. Aveți în descriere grupul de Telegram cu abonații și multe alte linkuri interesante. Eu am fost Luci. Mulțumim Darius Motors pentru Touareg. Ne vedem data viitoare. V-am pupat. Apropo, consumul e 10 de când am pornit motorul, deci 71 de km în 5 ore. A stat foarte mult cu motorul pornit și tot consumul este 10 și tot o să fie sub 10 când ajung la Ploiești. Ceau les!